E bine în birou, nu? Aveți aer condiționat, e în regulă. Lasă că este fraierul pe teren și ne spune ce avem de făcut. Bă, ne mai interesează, mai ieșiți și voi, în afară de 7 dimineața, vă uitați și voi pe teren? Am fost pe tot Mărgeanului. Ia vedeți, mă, salubrizarea mai există. Oamenii produc, sunt generatori de gunoi nu numai noaptea, și în timpul zilei. Voi ce faceți? Dormiți? N-aveți treceri? Câte treceri aveți pe acolo? Doi, domnilor, repet, un copăcel, o creangă scoasă, mai ales care periclitează siguranța, să cadă pe mașină, pe cetățean, pe trotuar. Sunt copaci întregi uscați de aia vechi. Ce spuneți? N-avem avize? Dom'le, dacă scade, unde e avizul? Noi nu tăiem nimic verde, tăiem uscat. Îndepărtăm pericolul. Da? Deci, dați dispoziție să meargă drujbele, să meargă orice, să văd, în special pe marile bulevarde unde se pot întâmpla accidente, da? Unde sunt parcări și așa mai departe. Tot ce e uscat, poză frumos, uite, domne, ca de ăștia verzi la furtun, da, pe ăștia uscații. Ieșiți din birouri puțin, domnilor viceprimari, împărțiți-vă sectorul în două și restul împărțiți-vă și directorii și toată lumea și ieșiți și acum și vedeți realitatea la fiecare oră, nu numai dimineața sau seara. Și dăm poze și nu se rezolvă. Mărgeanul este infect. Trotuarul este infect. Da? Și am trecut decât pe acolo, mă duc mai departe. A, uite, de când ați trecut pe aici au crescut și crocodilii. Ia uite crocodilii. Vezi? Bau. Ia, nu. Lasă-l aici. Uite, așa, îl pun către tine și dacă nu faci treaba, decât ți arăt crocodilul. Deci, tată, 15 iulie, vreau proiect mâine dimineață, cum arată în 3D această zonă. 360 de grade. Bătem până acolo, da? Grădină, bloc, cu tare, tot. Vedeți, avem limba aia acolo. Aici, nu nimic altceva. A luat gardul ăsta de aici. Pus în proiect exact, copaci. Acolo nu o să putem face nimic, dar la fel, tot așa o zonă verde, copaci, da? Zonă verde. Iar aici, o fântânică frumoasă. Aici, relaxare, să vină mamaie, tataie, copiii, toată lumea, blocurile, dar de jur împrejur când mă uit, am zis, da? Grădini, tot, absolut tot. Da? Inclusiv vis-a-vis. Cât bați până în blocul ăla? 15 iulie. Proiect frumos, elegant. Tată, vă împărțiți, sunteți aici 3. 1, de-aia l-am adus și pe lucru. 2, 3. Vreți să mâncați o pâine? O împărțiți în 3. Și o împărțiți repede. Vrei să mănânci și numai tu? Eu n-am nici timp să aștept, nici cetățenii. Au așteptat destul. Dați-i drumul. Nu ar trebui, iau eu, domne, lucrarea și o încep acum și o termin la anul. Nu e, domne. Au venit 3 forțe, ai văzut cum se lucrează pe Armănașul. 70-80 de oameni, 35 de grade afară, muncim, am de vender, la termen, îndeplinim. Deci aici eu vreau să văd mâine dimineață 3D-ul, da? Cum arată. Restul, pe documentație, pe asta, demarați cu totul. În legalitate, tot, perfect, să nu avem probleme. În primul rând, dacă nu avem educație, avem alte calități și nu ne țin uniți. Ne țin uniți în a crea rău, a crea disconfort oamenilor. Ceea ce faceți dumneavoastră astăzi aici, prin colaborarea cu Primăria Sectorului 5, prin Direcția de Asistență Socială, este un lucru minunat. Sportul unește, mișcarea dă sănătate, iar uniți trebuie să fim în toate. Nu numai la distracții și la muncă. Eu vin de pe teren, știam de activitatea dumneavoastră, am venit să vă salut. Felicitări Asociației Partidelor Românilor Pro-Europa pentru inițiativă, uniți prin educație. Da? Iată că cei care culesc la un moment dat zic, domne, romii n-au educație. Ba, da, uite că sunt purtător de exemple și vă felicit pentru chestia asta. Țineți-o tot așa, în mine aveți un colaborator deschis,
mergem înainte, pentru că dacă nu suntem uniți și nu avem un singur gând, eu am un singur gând, ca uniți cu toți oamenii să unesc așteptările lor pentru viitorul acestui sector, pentru viitorul, de fapt, nu al sectorului, a copiilor noștri, că i-am văzut astăzi pe scenă foarte motivați. Iată că și la temperaturi de 35-36 de grade, dacă sunt bine gestionate, își pot desfășura activitatea, nu pe un interval foarte lung, dar sunt bineveniți. Ce să vă spun altceva? Eu pe voi și voi pe mine. Contăm amândoi, uniți prin educație. Nu, cum te cheamă pe tine? Mă bine, Mario. Mă, tu ai mai mult spirit cetățenesc la vârsta ta decât... Nu vrei să fii consilierul meu? Te iau că fac și un consiliu și un consilier voluntar ai viitoarei generații. Te bagi? Mă bag, dacă dumneavoastră... Ia numărul de tele. Nu că dacă vreau eu. Păi cine să te așească de mine? Să-mi spună ceva de stradă, să-mi spună ceva de locul lui. Cine are întreținere parcul ăsta, bă? Voi îl aveți? Da. Nu vă e rușine? Vă e rușine? Pe cuvântul meu. Vino cu așuite-te și tu. Vino și tu. Uite-te și tu. Uite-te și tu. Uite-te, mă, și tu. Asta înseamnă întreținere. Aduceți niște broaște, mă. Vă aveți în Turcia broaște? În Turcia aveți broaște? Aduceți, mă, niște broaște. Ia băgați aici, că facem un lac, niște tresti, plantează niște tresti. Peste tot, uite-te și tu la copacul ăsta. Băncuțe, mesele alea. A bătut vântul și ploaia și s-au trezit cu toți directorii la Sinaia, de aici n-au muncit. Uite-te și tu. Vedeți? Asta poate să fie furată dacă vine oamenii și o ia. Asta poate să fie. Așa, domn consilier, mai spune. Mai spune-le, domn consilier, că dacă vezi tu minte de copil, da pe oamenii ăștia mari. Uite cum facem. 15 iulie, refacere frumoasă a tot acestui parc. Refacere, da? La modul. Nu există așa ceva. Adus înierbat. Au sisteme de irigație aici. Avem sisteme de irigație. Da? Adus pământ și copaci plantați. Unde sunt copaci? Ia uite aici. Zone. Cel puțin 100-150 de copaci pe zona asta. 15 iulie. Aici vă aduceți aminte, era garajul ăla care l-am demolat. Și s-a făcut parcarea asta. Infrastructura, recepție. Comunicați, domn primar. Mă, un lucru bun văd și eu. Acolo unde erau garaje, unde s-au demolat, unde era... Ați făcut și voi o parcare și ați spus și... Bă, dar v-ați asigurat că teii ăștia care i-ați plantat au destul la ce ați făcut voi aici, zona verde, destul spațiu pentru dezvoltare? A? A, ce ziceți? Mai trăiți voi vreo 30-40 de ani cât trăiesc ăștia? Nu cred. Așa. Și atunci, da, încă o dată, la ce ați făcut, felicitări pentru mica parcare. Era o zonă plină de gunoaie și câte locuri de parcare ai făcut aici? Domnul Titică, mă auzi? Câte locuri de parcare sunt făcute pe Dornească? De 40 de locuri, Domnul director, când îmi spui în jur, eu nu lucrez cu în jur. Sau te înjur, sau îmi spui cifră exactă. Nu în jur. În jur de 40. Dar cum e? 40, 41 sau 39,5? Domnul primar, urmează să le marcăm și atunci știm cu exactitate câte locuri de parcare sunt. Când, domnul director, când se întâmplă marcare? Mi-a spus că ați terminat astea de aproape o săptămână. N-am venit, am venit acum, inopinant să o văd, ok. Dar într-o săptămână n-ați putut trage 3 linii? 30 de linii? Păi ce facem? Ori închidem, ori ce facem?
Bă, dar e cald. Dacă îmi bagi un ou în cască, scoate pui să... Are loc, domne, are loc. Are. Crizanteme, astea îmi pun la toamnă. Știi pentru ce e furtunul ăla, nu? Curent? Nu-i curent. Uite ce se face pe el. Vine furtunul cu apă și zang, se duce la rădăcină, la copăcel direct. Înțelegi? Pentru că el a fost adus la ghivej, dar e mai sigur că îi udă direct rădăcina și l-are nevoie acum până pornește de... se prinde. Da, uite, s-a creat din ce era, așa trebuie să fie. Cu zonă verde, cu... Uite, să rămână, ce faceți? Cum a ieșit bine parcarea asta mică aici? Da. Când trasează? Păi săptămâna viitoare, că asta i-am întrebat câte locuri și au zis întâi să trasăm să vedem câte ies. Da, așa ca aspect, față de garajele alea ce... Da. Blocul ăsta e unul dintre cele mai mari. Eu zic că nu avem voie să nu-l terminăm în cel mult 45 de zile. Cel mult 45 de zile. Și dacă ninge, îl terminăm. Ai văzut că n-ai treabă. King Kong se urcă sus pe acolo, nu? N-ai nicio problemă, nu? Aveți grijă ce lucrare faceți, să nu mă faceți de râs. Haide, domne, gata! Haide, gata! Ia să vedem acum, în cât timp ajunge sus? Opa, una. Dă-ti mână! 45 de zile ai. 45 de zile ai, blocul ăsta e 45 de zile. Avem mult de muncă Nu, tati, la ce? La Balcani. Lasă-le, bă, că le-ai măsură, le-ați dat drumul, știu eu ce înseamnă, nu m-a burit pe mine. Tati, 45 de zile, suntem în 1. Am ars o zi, nu-i problemă. 15 august. Hai, înainte de Sfânta Marie, da? Haideți, spor la treabă, Gogule. 15, uite-te la mine. 15 august. Tăticule, nu-i de glumă. Noi ne luăm la kilograme sau la... Păi ce scrie aici? Asta mai e firmă sau... Păi atunci 15 august sunt aici. Oricum nu scăpați de mine. Hai, v-am pupat. Infrastructura, recepție. Ce adresă e aici? Comunicați, domnul primar. Cara Ferentar numărul 20 la blocul care a intrat în reabilitare. Acum trimis și ei jegul ăsta de 100 de ani de pe trotuar. L-ai luat cu totul. Vorbesc eu cu băieții de aici, de la firmă, să-l demonteze voi decât să-l încărcați și îl duceți. Și dacă vine ceva să recupereze, dați și amendă. Oricum e părăsit de 100 de ani aici. Domnul City Manager. Dumitru Ruse 40. Dumitru Ruse 40. N-au contractul. Deci au contracte cu gunoi, nu se ridică gunoiul. Nu au contracte. Nu au. Gunoiul în stradă. Ok, pun gunoiul în stradă. Poliția locală, mediu, amendă pentru cei care depozitează și trimiteți cei de la contracte de la surubrizare acum să se facă contracte. Trimiteți să facă și cura la fața locului. Noi dăm și tot. Gata. Numai bine. Mulțumesc. Aici. Apă la oameni ai dat? Da. Bravo. Și avem în față... Bă, apă ați primit? Ai primit apă, ai băut? Bravo. Deci aici va veni fântâna. Fântâna e piațetă centrală cu stâlpi iluminat, bănci frumoase, perimetral. Zonă verde la greu, copaci. Copaci perimetral. Copaci aduce ăsta sau luați tot voi? Nu, am luat de la... Bă, da, de aia, să nu... Mari, avem... Și multe alte plante decorative în spațiu verde, știți? Și acolo e un teren. Ăla e terenul de basket și mini-fotbal. Multifuncțional ăla, nu? Ok. Tot ce s-a construit, ce a construit Ceaușescu, toate plăcile de beton au fost aici. Am găsit bulbi, blocuri de beton de 2 metri cubi. Am spart 5 zile în continuu. Gata, mă, te cred, nu mai te... Da. Important că ieri numai ni-l dă. Să vedem ce facem noi astăzi și mâine să fie bine.
Asta e ideea. Încă o dată, eu nu credeam și bravo, bravo, felicit. Acum mă motivați și să arăt și eu la cei care se bag cu pumnul în piept, că toată lumea zicea, societatea primăriei, au, a îngenunchiat-o. Iată-mă, luați și luați, să vedeți ce, dacă poate. Tot cu cocoșații vezi să facă treacă, se face treaba. Bă, da, copaci, vreau mulți copaci, mulți. Bă, să fie aici o pădure, totul peren. Nimic. Acum, eventual, dacă punem și noi așa de decor, niște butuci de trandafir, care îi tundem toamna, le punem cu pământ. Asta e alveola, de jur împrejur, da? Asta e. Ok. Și aici vin copăcei, da? Bravo. Da. Și asta e protecție sanitară apa nouă. Apa nova e în gard, pune în gard frumos și acolo punem un meș ceva colorat. L-am făcut, l-am schimbat. Nu, am zis meș. După aia sau un... Și partea asta vine parcarea care intră direct din stradă. Vreo 4 ore de șantiere și încă nu le-am vizitat pe toate, domn viceprimar. Hai să mai semnăm și mape, că mai și muncim. Deci, deadline-ul aici, 15 iulie, da. Fără nicio zi de întârziere. Cum 15 iulie noi avem peste tot, da? Domnilor, la treaba voastră, astăzi a fost doar inspecție. Hai, domnul viceprimar, la primărie, că avem treabă. Sănătate, o zi bună!